Seria Timpul Caliat, capitolul Timpul nu este dușmanul tău. Episodul 6. Maturitatea ca expansiune. Ce se deschide pe măsură ce timpul trece. Am fost învățat să vedem maturitatea ca pe o restrângere. Mai puțină energie, mai puțină spontaneitate, mai puțină flexibilitate, mai puține opțiuni. Dar poate că am înțeles greșit direcția. Poate că maturitatea nu este o închidere, este o deschidere diferită. La începutul vieții energia este explozivă. Ne definim prin experiențe, prin încercări, prin extindere rapidă. Dar această expansiune este haotică, nesortată, neclară. Maturitatea aduce alt tip de expansiune. Nu în afară, înăuntru. Se lărgește discernământul, se adâncește înțelegerea, se stabilizează identitatea, se simplifică alegerile. Când ești tânăr, spui da aproape la tot. Când te maturizezi, spui da doar la ce contează. Aceasta nu este limitare, este claritate. La 20 de ani vrei experiență, la 30 vrei afirmare, la 40 vrei stabilitate, la 50 vrei sens, la 60 vrei pace. Nu pentru că pierzi energie, ci pentru că câștigi perspectivă. Maturitatea reduce zgomotul și în lipsa zgomotului vezi mai mult. Vezi tiparele, vezi dinamici, vezi consecințe, vezi oamenii dincolo de aparențe. Și poate cea mai mare expansiune este aceasta. Capacitatea de a rămâne calm când altădată ai fi reacționat. Biologic, maturitatea aduce stabilitate în sistemul nervos dacă ai învățat autoreglare. Emoțional aduce capacitatea de a integra contradicții. Relațional aduce limite fără vin. Cognitiv aduce gândire strategică pe termen lung. Nu este o restrângere, este o rafinare. Expansiunea tinereții este cantitativă. Expansiunea maturității este calitativă. Nu mai vrei multe lucruri, vrei lucruri potrivite. Nu mai vrei validare, vrei autenticitate. Nu mai vrei competiție, vrei coerență. Maturitatea îți oferă libertatea de a nu mai impresiona. Și aceasta este o formă rară de putere. Pentru că atunci când nu mai trăiești pentru privirea celorlalți, energia ta se întoarce la tine. Și energia este vitalitate. Timpul, în loc să-ți ia, începe să-ți adauge straturi de înțelepciune. Adaugă capacitatea de a nu te grăbi. Adaugă curajul de a pleca din ce nu te mai reprezintă. Adaugă stabilitatea de a rămâne când contează. Adaugă blândețea față de tine. Nu îmbătrânești când aduni ani. Îmbătrânești când încetezi să crești. Iar creșterea la maturitate nu mai este despre expansiune exterioară, este despre profunzime. Maturitatea ca expansiune înseamnă să devii mai vast pe interior. Mai tolerant, mai echilibrat, mai conștient. Nu mai intens, mai întreg. Și poate cel mai frumos lucru este acesta. Nu trebuie să te temi de maturitate. Pentru că dacă alegi conștient, ea nu te micșorează, te lărgește. Și în această lărgire, timpul devine aliat.